Da, suntem la partea a doua din acest video cu să facem logo sau siglă. Partea întâi s-a încheiat, am rămas aici, începem partea a doua. Deci am rămas la Inner Glow și am zis că punem o culoare gri. Stroke-ul să fie de 8, iar size-ul lăsăm 5. Dăm ok, iar trebuie să mai facem ceva. Dăm Ctrl T, Alt Shift și facem scrisul mai mare. Dăm ok. Mai putem face noi, debifând astea două, background-ul, dăm Paint Bucket Tool-ul, dăm un click și să vedem cum se vede. Doar că l-a ascult aici. Drop Shadow va fi un negru, un gri. Oricum degeaba dăm că nu se va observa. Nu dăm cancel, no cancel și schimbăm culoarea background-ul lui. Mai merge să zicem noi. Da, lăsăm un gri de asta. Am ok. Ok. Și nu știu ce am putea să-i facem noi. Am putea, dar nu știu. Mai putem să-i punem niște aripi. Și aripile acestea vor începe de la niște culori care nu se potrivesc deloc cu imaginea. Să vedem. Dăm la File, Open și deschidem imaginea noastră cu aripi. Click pe Background, îl trăgem un layer, redenumim G, să zicem, sau lăsăm layer 0, luăm pen tool-ul și selectăm Path pentru a selecta. Începe să selectăm. Wow. Dăm selectăm această aripă pe unde credem noi că nu ne dăm seama foarte bine, pentru că este foarte dat zoom-ul la aproape la maxim și dacă mai dau un pic să văd pixele prea tare. Vedem că să vedem pătrățele. Așa ce sunt pixele. Aici, bine, dacă vreți puneți imaginea asta, dacă nu alegeți orice, sau dacă nu puneți nimic. Am mai făcut eu o siglă cu wow. Selectați în mare parte ceea ce este mai
cum să spun, se vede mai bine. Dăm ok. Vedem cum avem noi selectată. Se vede conturul. Mergem la pet, ținem control apăsat și click pe tile în, și îi dăm Ctrl J pentru a face o copie. O vedem, o mutăm în partea aceasta. Vedem că este destul de mică. Nu contează, luăm în Ctrl T, Alt Shift apăsat și o mărim. Ok. Și mai facem o copie. O ducem în partea aceasta și dăm deci cum avem aripa a doua selectată, mergem la Edit, Transform, îi dăm Flip Vertical, putem da Ctrl T din prima, ținem Shift-ul apăsat și o rotim din nou. Nu. O rotim din nou, din nou, din nou. Nu. Din nou. Și vedem noi cum noi le-am pus. Da. Dar vedem că nu se potrivește culoarea cu cele două. Acum dăm Ctrl Shift și le selectăm pe amândouă leere cu aripi, Ctrl E, le denumim aripi. Click pe aripi pentru a layer style, pentru a intra în layer style. Dăm un drop shadow 100%, 25, dăm și un stroke, dăm un 5, se potrivește, bun. În gradient overlay să-l facem, dăm un radial și vedem că se face alb dacă dăm radial. Acum intrăm, punem prima dată acel roșu, dăm ok și aici iarăși un roșu nu prea deschis. Totuși vedem că tot nu se potrivește cu imaginea. Pentru asta intrăm în, dăm linear și acum mai zicem noi că s-ar potrivi. Vedem pe angle sau pe reflected. Reflected ar merge pentru că la siglă avem radial pus și avem acest negru în mijloc.
la aripi avem reflected și avem negru aici și se potrivește cu stigla. Am putea să-i dăm acestui, îi dăm un 30, un size mai mare și o distanță tot așa de 8, 9, 10. Dăm OK. Așa, doar că mai sus. Bun. Acesta a fost tutorialul de astăzi. Nu uitați, dacă v-a plăcut dați un like, share și cred că nu v-a plăcut așa tare. Puteți intra și pe website-ul nostru care l-am creat noi acum. Avem și o pagină de Facebook, să intrați, dați like acolo, vă rugăm, suntem, chiar dacă suntem la început, avem nevoie de sprijin, de ajutorul de la voi. Până la tutorialul următor, ne auzim. Salut, la revedere și pa!